Seară bună de la Bica. Doresc în seara asta, pentru că am dorința de a începe repicarea, nu las pe mâine, încep de astăzi, repicarea vinetelor și ardeilor din prima serie, pentru care în primul rând am achiziționat un sac de pământ, acesta, substrat pentru legume, dar îl voi amesteca cu vermicompost. Voi pune 9 părți substrat și o parte vermicompost. După care, amestecat foarte bine, voi umple săculeții. Folosesc săculeți biodegradabili și fiecare plântuță o voi pune în săculețul ei. Ne mutăm la masa de lucru. Sunt la masa de lucru. Am amestecat foarte bine componentele. Foarte bine. Aceștia sunt săculeții biodegradabili. Au dimensiunea de lungime 12,5, lățime 8. Poate ar fi trebuit să fie un pic mai mari. Anul ăsta merge așa. Să vedem cum o să funcționeze. Eu deja am pregătit. Arată așa. Mă folosesc foarte bine de aceste ustensile. Deja am pus 5. Acum încep să desfac vinetele. Vreau să văd rădăcina cât e de mare. Dacă e suficient, dacă nu, trebuie să-i umplu mai bine și să las doar 4 săculeți. Rămâne de văzut. Imediat. Așadar, am decis să pun doar 4 săculeți, îi voi umple un pic mai bine, așa fac loc la rădăcină să încapă bine, să aibă loc unde se dezvolta rădăcina. Voi lăsa doar 4. Nu am specificat săculeții, am luat tot de pe Amazon, 1000 de bucăți, sunt biodegradabili. I-am îndoit un pic. În cazul în care planta crește, să ridic și să adaugă pământ. Ridic gulerul și adaug pământ. Mă gândesc că e o soluție. Voi încerca și așa. Și am început. Prima vânătă și următoarele. Spor să am că voință este. Primele plântuțe repicate. Eu neîndemânatică, cu frică să nu le rup. Merge cam greu un săculeț, că sunt micuți, un pic mai largi dacă era foarte bine, dar o scot la capăt și așa. Astea sunt vinete. Mai am încă o tăviță de vinete de repicat. Continui să termin. Îmi place. Cred că trebuie să le mai adaug un pic de pământ. Încet, încet. Sunt curioasă mâine dimineață cum vor fi. Mâine dimineață, mâine după masă. Nu vreau să fiu dezamăgită.
Da, mai am acestea. Nu sunt multe. Le termin în... Nu zic cât, că mă mișc cam greu. Bine, vă doresc o seară frumoasă și pe mâine o zi bună